Hei, salutare, bun, mă numesc Gabi, iar astăzi vom filma un episod micuț din Minecraft. O să fie ca un fel de prezentare. Mi-am făcut un canal de YouTube și am zis să mă apuc să fac un video, deci da. Am făcut un episod cu Minecraft, o să încerc să fac o serie cu Minecraft Hardcore. Dacă mai vreau să continui seria, să-mi scrieți în coment. Episodul acesta o să fie foarte micuț, deoarece a fost ca un fel de prezentare. Sau chiar este o prezentare. Și da. O să mai fac mai multe videoclipuri pe parcurs cu CSGO, cu Assassin's Creed și mai multe. Deci, da. Să începem să vă arăt ce am mai făcut, să vă arăt ce am pe Minecraft Hardcore. Mi-am construit o căsuță, dar am muncit foarte greu să mă fac full de modă, pentru că se găsesc greu diamondurile și de... Uitați căsuța mea cea micuță. Uitați. Știu, este cam micuță, dar de început atâta o să fac. Da. Cum am mai zis, acest episod o să fie foarte micuț, deoarece o să fie o prezentare. O să vă las Skype-ul meu în descriere dacă vreți să facem un episod împreună, de fapt mai multe episoade. O să facem și serii cu mai multe jocuri, cu Sam, cu CSGO, de fapt cu CSGO, cu Assassin's Creed, cu GTA 5, cu mai multe. Dar deocamdată o să facem cu Minecraft. Am muncit foarte mult să mă fac full de modă. Deci da. Eu sper că o să vă placă acest episod. Sper. Deci da. Să vedem cât am filmat. 2 minuțele. O să mai filmăm puțin. Deoarece cu Bandicam nu l-am cumpărat și merge să filmez doar 10 minute și asta mă enervează foarte tare. Trebuie să-l cumpăr sau să-mi cumpăr Fraps. Am auzit că Frapsul este mai bun. Deci da. Voi face aici o cameruță. O să fac aici o cameră când o să mă duc la minat. Și da. O să mai fac pe parcurs videoclipuri cu niște prieteni mei. Deci, cum am mai zis, dacă vreți să facem videoclipuri împreună, o să vă las Skype-ul meu în descriere, să facem amândoi, să facem toți episoade, deci da. Eu am fost Gabi, cam atât cu acest episod. Nu uitați de să dați like, share, subscribe, să vă abonați la canal. Eu am fost Gabi și astăzi v-am prezentat un episod de Minecraft Hardcore. Ciao, ciao!